Salutări, oameni buni, și bine v-am găsit la o nouă ediție a podcastului Autocritica. Avem o ediție specială a podcastului pentru că astăzi nu vorbim despre ce s-a întâmplat în lumea auto în ultima săptămână, așa cum o facem de obicei, alături de colegii mei, Șo și Rus, pe care îi știți foarte bine, ci am doi invitați speciali cu care o să vorbim, sau despre care o să vorbim în minutele următoare. Acum, subiectul nostru este unul destul de special, e nișat, e de nișă, e cum vreți voi să-i spuneți, pentru că vom vorbi despre asistență rutieră, asigurări și alte nebunii de genul ăsta și care e diferența între ele mai ales, cu Dan Ștefan, cofondatorul grupului Autonom, și cu Dan Toma, director executiv al diviziei Autonom Assistance. Am spus bine? Adică eu sunt Șo și tu Rus. Sau invers. E treaba voastră, nu știu. Am înțeles că ăștia au plecat în vacanță și tu veci. Bineînțeles, am acoperit cumva spațiul editorial. Okay. Bine ați venit, oameni buni. Mă bucur să fiți alături de noi astăzi. Mai ales că subiectul ăsta a căzut cumva în luna februarie, când am primit de la voi, de la echipa voastră, un comunicat, că a fost mare secret, doar voi știut, un comunicat prin care grupul autonom, sau divizia Autonom Assistance cumpăra 9695. 9695, știm cu toții, un serviciu de asistență rutieră care este deja în picioare în România și destul de cunoscut de ceva vreme. Mi s-a părut o mutare interesantă, în primul rând, pentru că, sincer, nu știu exact ce înseamnă piața de asistență în România. O să mă lămuriți voi pe subiect. Noi nu știm exact. Aflați imediat, nu e o problemă. Și doi, practic și voi făceați deja asta. Și acum o să fie interesant din punctul meu de vedere să aflăm cum veți reuși sau cum ați reușit să integrați cumva serviciile 9695 în serviciile pe care, sau pe lângă serviciile pe care voi deja le oferați. Bine ați venit! Bine te-am găsit. Mamă, ce introducere am făcut! Minim jumătate de oră, ca de obicei la noi, vorbim mult. Ne cunoaștem de mult, vorbim mult. Așa, deci, februarie, voi de când plănuiați să faceți mișcarea asta? Bănuiesc că e de ceva vreme. Mă uit la tine noi... că vorba aia. Comitetul de investiții. Noi, prima tranzacție, adică prima dată când am cumpărat o firmă, a fost acum vreo 10 ani. Tot în domeniul nostru a mobilității și ne era foarte frică să cumpărăm firme pentru că eram destul de convinși că nu o să meargă. Ne uitam la... Că în general, la nivel global, când cumpără cineva din o industrie pe altcineva din industria aia, mai mult de 2/3 din cazuri nu iese, distruge valoare, nu aduce valoare. Din tot felul de motive, unul fiind că sunt culturile destul de diferite și intră în clash. Și noi consideram că avem o cultură destul de puternică și am zis, pericolul să intrăm într-un clash cu alții, cu care ne lipim, ne fuzionăm, așa, o să fie mare. Până când s-a întâmplat, adică acum vreo 10 ani a apărut o firmă pe care o admiram din domeniul nostru a mobilității, asta cu închirieri, cu șofer, transferuri, și care făcea o treabă mult mai bună decât reușeam noi să facem pe chestia asta, hai să încercăm. Antreprenorul voia să vândă și a fost de succes. Până la urmă trebuie să ai grijă ce-ți dorești. Și după aia am început să facem mai mult. Am făcut și unele mari. Niște tranzacții astea mari am cumpărat, de exemplu, de la Banca Transilvania, divizia lor de leasing operațional, am cumpărat de la grupul Țiriac. Asta a fost acum 6 ani. Asta de la Țiriac acum 2 ani. Și am învățat să facem și tranzacții. Dar multe dintre ele, și așa cum Manta, prin învăluire, ajung și la răspunsul la întrebarea ta, nu ne propune neapărat să le integrăm, să fie așa o firmă, la fel cu toate procedurile și oamenii. Și le păstrăm foarte separat. Unele nu ne implicăm absolut deloc în management. Vedem unde putem ajuta. Pentru că, apropo de când vorbeam cu ei, noi facem ceea ce se cheamă în business, în achiziții programatice. Adică avem un plan, în principiu, așa, un master plan, deloc diabolic. Ne uităm la piețele în care activăm, încercăm constant să ne le redefinim un pic, să nu reprezentăm prea mult, să avem loc de creștere și să vedem pe unde are sens să mai intervenim. Ori să externalizăm lucruri, ori să internalizăm lucruri, ori să diverse parteneriate. Și în piața asta de asistență vedem, noi tot printr-o tranzacție am intrat acum câțiva ani, am preluat o companie care făcea chestia asta, am dezvoltat-o și ulterior am zis cine mai e relevant în piața asta, cine e complementar, pentru că nu vei să cumpere același lucru. Și la 9695, o să las pe Dan să spună mai multe, am găsit o firmă pe care o știam iarăși de mult. Am stat de vorbă vreo 2 ani cu ei, până când s-au lipit interesele. Complementară pentru că nu făceau deloc același lucru ce facem noi, deși capacitățile din spate, capabilitățile pot fi comune, dar bucățile de piață, clienții, brandul, destul de diferite. Și cumva în sensul ăsta a venit oportunitatea aici și n-a fost singura și nu cred că e singura. Adică trebuie să ne gândim nu doar asistență sau tractări, ci mobilitate. Și aia e un cuvânt foarte larg
în care poți să pui multe lucruri. Da, cred că vorbim în scurt timp. Avem aici o oră de discuție, deci cred că o să vorbim exact despre ce înseamnă de fapt autonom, că astăzi voi ați început de la rent-a-car, că așa vă știa lumea de la început. Acum astăzi încă ne mai știe băieții cu astăzi închirierile. sunteți un dihit copăcelul în care toate ramurile astea s-au împrăștiat mult de tot. Dane, în fine. Da. Care dintre noi? Spune, ți-a ridicat mingea la firă, acum va trebui să și răspunzi. Cum integrați 9695 pe lângă ce făceați voi și de ce e diferit? E diferit că ei aveau serviciul ăsta de asistență rutieră, dar fără vreo infrastructură proprie în spate. Serviciile erau vândute sub formă de abonament. Asta e un element foarte important la nivel de cum ajung să beneficieze clienții de serviciile pe 9695, dar fără vreo infrastructură de platforme, șoferi proprii pe teren care să poată să intervină. Aveau baza de clienți pe care îi deserveau cu ajutorul partenerilor. Parteneri care, cumva, la nivel național sunt aceiași. Și pentru ei, și pentru noi, și pentru alții care activează, sunt aceiași la nivel local. Și atunci partea de integrare nu este deloc dificilă, s-a întâmplat foarte rapid. Produsele sunt cumva cunoscute cu diferențe foarte mici la nivel de beneficii, cine ce livrează, ce acoperă. Partea operațională, pur și simplu, cum se întâmplă când cineva are un incident, cum spuneam, este deservită de aceiași parteneri. Noi am venit și am optimizat-o, pentru că noi avem deja în teritoriu câteva platforme proprii și atunci timpul de răspuns... Câteva zeci, nu sunteți în momentul ăsta? Sunt în momentul de față 15 platforme care acoperă câteva orașe, plus câteva sute la parteneri. Și atunci partea de timp de intervenție, partea de calitate sau partea de capabilitate a autospecialei cu care se intervine, cumva e crescută, pentru că dispunem de toate mijloacele necesare să putem să investim în direcția asta și să știm că suntem pregătiți pentru orice fel de specific. Infrastructură la nivel de call center, echipă, noi am preluat odată cu brandul și doi colegi care activau în schema veche, s-au adaptat foarte bine la noi în echipă, lucrează împreună cu ceilalți, acoperim 24/7 fără niciun fel de întrerupere. Clienții, în afară de o informare pe care au primit-o, nu resimt absolut niciun fel de modificare. Serviciile rămân aceleași, vrem doar să venim cu ceva în plus și să captăm cât mai mult din piață, mai ales în piața asta de leisure, să zicem, de pachete de vacanță. Ei erau cunoscuți foarte mult în perioada vacanțelor, fie că e vacanță de Paște, de vacanța copiilor de iarnă sau de vară, dar mai ales de vară, pentru abonamentele lor de vacanță. Plătești un fee, ești asigurat timp de 15 zile, oriunde te-ai duce la nivel de Europa, cu asistență rutieră, mașină la schimb, cazare dacă e nevoie, repatriere pasageri, repatriere mașină. Absolut totul la un telefon distanță. Știu că eu am intrat cumva în contact cu 9695 acum câțiva ani și cu Autonom Assistance tot acum câțiva ani, pentru că lucrăm împreună pe anumite proiecte, nu ascundem asta. Știm că avem tururile astea ale noastre cu mașini electrice, cu mașini hibride și așa mai departe, pe care le structurăm împreună cu voi, pentru că atunci când faci un tur cu 9 mașini timp de multe zile, trebuie să ai cumva umbrela asta, să fii liniștit că dacă se întâmplă ceva. În principiu, nouă ni se întâmplă pene de cauciuc. Dar se întâmplă. Povestea vieții. Da, deci nu există tur fără pană. La 9 mașini știi cum e și statistic. Dar nu pene de curent. Nu? Da, nu. Pene de curent încă nu, din fericire. Ni se întâmplă în fiecare tur că am avut câte o pană și de fiecare dată ne-a fost utilă colaborarea cu Autonom Assistance. Dar cu 9695 am lucrat la nivel personal, exact cum spui tu. Înainte de vacanță am aflat de ei și am plătit acest, nu știu cum s-a numit, card de vacanță, un card de vacanță, da. Dar din ce înțeleg, pe lângă aceste card de vacanță, iau și un fel de abonament anual. Sau voi. Scuze. Corect. Da, voi. Voi aveți un abonament anual. Deci, practic, asta e noutatea care vine în portofoliul Autonom Assistance, faptul că există aceste produse, să le spun, servicii. Da. Nu? Sub formă de abonament, așa, exact. anual sau spot pe partea de vacanță, care vin cu diverse beneficii și cu diverse acoperiri. Avem pachete care acoperă doar România, avem pachete care acoperă România plus
Europa, cu câteva excepții, dacă vorbim de țări cu conflicte armate și dar altfel nu ne reducem doar la Uniunea Europeană, ci și, nu știu, destinații foarte populare cu Serbia, Muntenegru, Croația, peste tot. Turcia, foarte mulți în Turcia. Elveția nu trebuie. Treci pe acolo, n-ai ce face. E în mijloc, e în inimă. Și sunt foarte, foarte apreciate. Pentru că cumva pleci în vacanță liniștit că și dacă se întâmplă ceva, ai la cine să apelezi. Oricât de bine ți-ai întreține mașina, oricât de nouă sau de performant ar fi, o pană de cauciuc, cum spuneai tu, se poate întâmpla oricând. Da, știu. Dar apropo de chestia asta, știu că voi acum activați, apropo de ramurile astea care vorbeam, activați acum și în zona de asigurări. Și mulți confundă treaba asta, știi? Asigurarea cu asistența rutieră și nu confundă neapărat pentru că se întâmplă să le confunzi, ci unele pachete de asigurare îți oferă și asistență rutieră. Acum, care e avantajul unui pachet sau unui abonament de vacanță sau nu anual de asistență rutieră per se, da? De sine stătător, în comparație cu o asigurare care îți oferă și asistență rutieră? Prețul, costul, viteza, nu știu, voi știți mai bine. La un moment dat poate să fie vorba doar de cum îi spunem, dar evident că trebuie să fie și o substanță, pentru că altfel produsele de asigurări au organisme de reglementare, trebuie să fie firmă de asigurări și așa, ca să dai un produs de asigurare. Ai niște actuari în spate, o reasigurare eventual. Putem să facem o comparație, dacă ne gândim o chestie mai relevantă pentru multă lume, cu abonamentele medicale. Da. Ai abonamente medicale care sunt chiar foarte dezvoltate în România și treptat, ușor, timid, au început să apară și asigurările, care în general, față de abonamente în care ai o chestie inclusă și cam știi ce e inclus, ce nu, asigurările îți acoperă mult neprevăzut. Adică plătești ceva și ai niște limite eventual de acoperire, dar ce se întâmplă în limitele alea e un pic mai larg. Plus că, iarăși, nu intru în mecanisme de reglementare, dar există reglementare când îi spui asigurare. Seamănă între ele. Da? Noi facem pachete de mobilitate, de exemplu, da? Cu mașină la schimb și tot seamănă cu asigurare, dar de chiar același lucru. Deci nu sunt atât de diferite, însă după aia diferența este foarte mult în acoperiri. Da? Ce plătești. Și oricum mai e și ceva foarte important în ambele cazuri. Un principiu de bază în asigurare și la fel aceste pachete este mutualizarea riscului. Ce înseamnă asta? Că de fapt e un risc cu o frecvență destul de redusă, chiar foarte redusă aici, în care fiecare plătește câte puțin, insignifiant de puțin la un moment dat, uneori chiar inclus în ceva, apropo, dintr-o altă asigurare sau într-o mașină pe care am cumpărat-o, s-ar putea să am asistență o perioadă. Sau... Noi lucrăm și pe sistemul ăsta foarte mult, mai ales Automotive Assistance, lucrăm mult B2B, adică sunt mașini pe care le cumperi la anumite mărci care au asistență inclusă de la noi. Sau de la firme de leasing, sau de la firme de asigurare și așa mai departe. Cineva trebuie să facă treaba asta și o mare parte din servicii pe care le cumpărăm de undeva nu le face acea firmă, că nu are sens să le facă. Trebuie să le externalizeze la cineva care cu asta se ocupă. Așa e și cu asistența. Conceptul este că frecvența e foarte redusă. Adică dacă ne gândim la frecvența de accident cu imobilizare, 1-2% din cei care plătesc o poliță, să zicem, evident, pe an, probabil pe undeva pe acolo e. Da? Și asta înseamnă că chiar dacă atunci costă niște sute de euro toată operațiunea asta, dacă e în afara țării, poate chiar niște mii de euro, pentru că împarți la foarte mulți, dintr-o dată tu plătești câțiva euro pe lună, pe an, mă rog, depinde de pachet și ce e inclus în el și ești liniștit. Că atunci când se va întâmpla, toți ceilalți o să... Acum e logica aia, spun mulți, mi-am făcut cascul degeaba. Da? Că n-am avut daune. Și zic, păi ți-ai fi dorit să ai? Adică sunt pentru când o să ai. Adică... și e o discuție lungă acolo, dacă cum se întâmplă, dacă se întâmplă. Noi mergem pe ideea odată să fie atractiv produsul în piață, adică comparativ cu alte alternative și cum ajungi la el și dacă are sens. Și mai mult decât atât, o chestie foarte importantă, atunci, în rarele cazuri când se întâmplă, serviciul să fie impecabil. Adică chiar să fii puțin surprins, că îți răspund repede că se mișcă. Cum sună asta, știi? Da, bine, trăim în România, ni s-au întâmplat multe în viața noastră, așa că da, e bine. Dacă întrebăm, noi am făcut tot felul de studii apropo de implicarea în asigurări și dacă vedem ce își doresc de fapt românii de la un produs de asigurare auto, sunt două lucruri. Și nu numai declarativ, și în comportamentul lor de achiziție. Unul este, se uită foarte mult la preț, mai ales când e vorba de RCA și că zic că nu e riscul lor. Mă rog, e o discuție lungă și acolo, dar asta e realitatea, sunt price sensitiv. Și doi, care teoretic vin în opoziție cu primul, dar e important pentru ei, este în momentul în care pățesc ceva să se întâmple cât mai simplu totul. Adică să nu stea cu lunile, cu multe acte, vârțogărei, nu-mi dă, adică să fie un proces de
daune, cum ar veni, de gestiunea daunei, cât mai simplu și cu cât mai puține bătăi de cap. Așa și aici. Asta încercăm să promitem. Să zicem că cu prima îi atragi, adică vinzi un produs că pare atractiv, interesant, găsești o poveste acolo pe care să o cumpere oamenii, dar mai important decât atunci când povestea se întâmplă, chiar dacă e rar, dar se întâmplă, atunci să fie real, adică chiar să funcționeze foarte bine. Acum e așa un paradox dintre ăsta, știi, un cer vicios în care ți-ai dori să fie acoperit atunci când se întâmplă ceva, dar pe de altă parte știi foarte bine că n-ai dat banii pe ceva care nu știi dacă se întâmplă, exact cum spui tu. Și, din nou, paradoxul face ca atunci când ți s-a întâmplat o pană, cum ni se întâmplă nouă așa de des, atunci când se întâmplă să intri în contact cu serviciul ăsta și de-abia de atunci să știi de fapt care sunt avantajele lui, pentru că până atunci trebuie să te bazezi pe niște povești, pe niște oameni care vorbesc la o masă, de exemplu. Da, exact de aici vreau să mai punctez ceva foarte important. Noi lucrăm, majoritatea lucrurilor pe care le facem noi sunt B2B. Învățăm acum și B2C, mai facem, nu știu, Blue și alte chestii, ne reamintim cum e și cu B2C-ul, dar chiar și la B2B sunt utilizatori mulți, sunt multe persoane, adică nu sunt doar niște entități acolo. Ce vreau să spun însă, e foarte important când se întâmplă o chestie, ai nevoie de ceva, să te duci la un serviciu, ai o pană sau să știi pe cine să suni. Și nu numai să știi, că poate dai o căutare pe Google sau ai găsit în 2 secunde, dar întrebarea este, e reliable? E de calitate? Garantează cineva pentru chestia asta? Că dacă are niște review-uri acolo, știm cum se pot pune review-urile la un restaurant. Cu toții am avut diverse surprize. De ce are 4,7? Că a fost groaznic, da? Pentru că, nu știu, a avut mulți prieteni care să pună. Când este peer review, adică când cineva răspunde, e un mecanism profesionist prin care se selectează firma, continuă să fie selectată în fiecare zi, în care produce ceva, are un SLA, are un criterii de calitate, dintr-o dată e o garanție. Și asta în sine merită un cost foarte mic. Pentru că știi că atunci când ai o problemă, cineva ți-o rezolvă. Și mai e un principiu, eu cred că multe asigurări se cumpără strict pe frică, adică și se vând pe frică. E clar, absolut. Și mesajul meu este că nu trebuie neapărat să cumpărăm pe frică, trebuie să înțelegem un pic. Nu este un exercițiu ușor pentru mintea noastră de mamifere, în sensul că trebuie făcut un pic de calcul probabilistic. Nu în detaliu, dar să ne gândim, care e probabilitatea, care e impactul. Și părerea mea este că asigurările care au frecvență redusă, dar impact mare, trebuie cumpărate. Okay. Adică se întâmplă rar, dar când se întâmplă cost. Gen, nu știu, casă, mașină. Casă, mașină, sănătate, lucruri de genul ăsta. Pe lângă că unele sunt obligatorii, tocmai prin ideea asta că trebuie să forțăm oamenii să mutualizăm riscul ăsta, pentru că altfel nu o să le ia. În România, de exemplu, este o asigurare obligatorie de locuință. Da? Obligatorie. Costă puțin, nu știu, vreo 20 de euro pe an. Știi cât la sută o cumpără? Repet, obligatorie. Nu știu. 20%. Păi și pentru el alți 80% nu e obligatorie? Sau? Se pare că e un alt fel de obligatorie, pentru că nu li se întâmplă nimic. Opționalul de la școală. Opțional obligatoriu, dar aici e invers. Culpritul principal fiind statul, care el nu-și asigură clădirile atunci. Adică e o discuție lungă și acolo, dar mesajul că doar e obligatoriu nu e suficient. Trebuie oamenii să înțeleagă valoarea și cumva poate și de asta suntem aici, să spunem, asta e utilă, costă foarte puțin, pui acolo, eventual pui o chestie care să nu mai ai grijă, ca abonamentul la nu știu ce, costă 2 lei pe lună și știi că vine acolo. Dar și pentru noi e ok, pentru că e un business bun, dacă ai mulți clienți, și pentru cei care îl cumpără. E foarte interesant. Dar logica îmi spune că în țara în care se întâmplă cele mai multe accidente mortale din Europa, se întâmplă și cele mai multe accidente cu efecte reduse, ceea ce e minunat. Mai bine decât invers. Asta înseamnă, cumva, din nou logic, că în țara asta potențialul acestor tip de servicii este imens. Bănuiesc că e o halcă foarte mare de șoferi, să spunem, apropo de B2C, de șoferi care n-au apelat niciodată la servicii de genul ăsta, dar poate că ar avea nevoie sau poate că și-ar dori să facă asta tocmai ca să aibă peace of mind ăsta, liniștea mentală că atunci când se întâmplă sunt acoperiți. Din punct de vedere al pieței, cât de mare crezi că e și cum crezi că poate crește în continuare zona asta de asistență? Cred că la nivel de piață sunt pe categoria de permis B, ce putem să preluăm și să asigurăm noi, undeva la vreo 6 milioane jumate. Pentru tiruri încă nu facem. Avem 6 milioane jumate de mașini, cifre raportate de către asiguratori, cumva în circulație în momentul de față. Se adresează fiecărui șofer. Nici nu, și la fel, e valabil pe mașină, pe număr de înmatriculare. Asta este referința noastră. Nu înseamnă că dacă l-ai cumpărat tu, te asigurăm pe tine. Nu, e valabil pe mașină, oricine conduce mașina, că e mai priceput sau mai puțin priceput, mai ghinionist sau mai norocos, noi cumva acoperim riscul pe mașină. Deci e valabil pentru absolut oricare.
dintre toți cei care circulă pe drumurile publice la noi. Mulți cred că nu conștientizează și inclusiv discuția noastră e o oportunitate de a promova și de a comunica că există varianta în momentul de față de a-ți externaliza riscul ăsta de imobilizare, că vorbim de imobilizare în urma unui accident sau defecțiune mecanică, electrică, pană de cauciuc, toate sunt acoperite și cu un cost rezonabil poate să-și externalizeze riscul către noi, inclusiv printr-un mod recurent, că deja lumea este obișnuită cu subscrieri de la Spotify, Netflix și așa mai departe. Există varianta de subscriere recurentă, anuală, și atunci cumva ești acoperit fără niciun fel de întrerupere, ai nevoie să schimbi numărul de înmatriculare, că ți-ai schimbat mașina între timp, ne dai un telefon, facem update pe numărul de înmatriculare. Și ca să răspund și eu la întrebarea ta de mai devreme, serviciile în relații directe cu noi sunt mult mai accesibile. Dai un telefon, să răspundem 24/7, ai atât serviciu de tractare, de rent-a-car, de consultanță în caz de daună. Ce trebuie să faci? Trebuie să te duci la poliție sau nu trebuie să te duci la poliție? Cum completezi formularul amiabil? Cu cine e legătura? Cu ce asigurator? Cu al tău? Cu al celui vinovat? Adică ai totul sub aceeași umbrelă la îndemână. În momentul în care apare incidentul și ulterior, dacă ai nevoie de ghidaj pe parcurs, poți să te... Adică îți răspunde practic la celebra întrebare, eu ce dracu fac acum? Da, că nu știi, e un moment de panică, more or less, în care trebuie să ai suport. Asta e un punct important, pentru că cel puțin din ce știu eu de la clienții noștri, inclusiv experiențele proprii, că am avut și eu experiențe unde a trebuit să sun la call center-ul nostru. Și e o experiență faină, adică dincolo că ești într-un moment stresat, te-a lovit cineva, e o chestie, nu știi ce să faci. Ai acolo o voce calmă, profesionistă, care nu numai că te calmează, dar și știe exact ce să spună. Și în timp ce vorbește cu tine, pornește o soluție. Adică sună așa aproape too good to be true, dar așa ar trebui să fie, asta ar trebui să fie normalitatea. Apoi, de multe ori, experiența asta e cu atât mai stresantă cu cât ești poate într-o țară străină. Noi, de exemplu, la 9695 se vinde foarte mult pentru travel. Sunt câteva milioane de români care merg în Grecia în fiecare an, doar în Grecia. Da? Ei, eu am fost acum 2 ani în Grecia și m-a lovit cineva. Am avut cumva noroc, adică, bine, n-am ce să sun, am încercat să sun. A venit ceva poliție locală și vorbea unul engleză și, până la urmă, după vreo 2 ore, în soare, am reușit să plecăm de acolo cu ceva completat. Da. Dar eu m-am considerat norocos în momentul respectiv. Bine, nu era cu ei. Da, eram cu familia într-o rulotă, în fine. Okay. Stat acolo, mergea aerul condiționat, a fost ok, dar putea să fie o experiență mult mai neplăcută dacă eram, nu știu, un pic, nu știu cum, o secundă putea să facă diferența la cum a intrat persoana respectivă în noi, să fie o chestie mult mai gravă în care aveam nevoie de tractare și probabil că era altceva. Știam pe cine să sun și venea un serviciu privat, nu așteptai să vină polițistul din localitate și mai departe. Adică sunt lucruri, cumva n-avem chef să ne gândim la ele, că neplăcute, adică nu ducem vacanță, să fie frumos, să fie soare, să fie apa bună. Dar cu atât mai mult, să știm că dacă apare o chestie asta, este taking care of. Mintea mea face parte din bagajul ăla de lucruri pe care trebuie să le faci înainte să pleci. Asigurarea de sănătate, că nu știi ce se întâmplă, mai ales acum cu virusuri și mai departe, și această asistență, mă rog, asigurare de asistență rutină, nu știu cum să-i spun, că așa ar trebui să-i spună, într-un fel sau altul. Dar nici măcar nu abonament de asistență rutină. Apropo de ce zicea Dan, poate să fie o chestie care e taking care of. Știi că tu ți-ai luat un pachet care, apropo, nu trebuie să te acoperi numai când duci în Grecia, poți să te acoperi și pe drumurile patriei, că și aici apar lucruri. Mai ales aici, dacă luăm statistica. Plus că, ca să lărgim puțin discuția, ați spus și voi mai devreme, sună și îți dă soluții. Dar ce fel de soluții? Asta e important, nu doar o să stai acolo și așteaptă că o să vină o platformă și după aia te descurci. Nu, poți să-ți asigure continuarea călătoriei, poți să dea cazare, poți să-ți dea avion, poți să-ți dea o mașină la schimb, ceea ce se întâmplă foarte des. Asta e în funcție de nivelul pe care îl alegi, bănuiesc. Da, și care e soluția optimă? Adică, de multe ori când nu e vina ta, te-a lovit cineva, tocmai pe asigurarea vinovatului noi putem să facem foarte multe lucruri. Da, inclusiv mașina la schimb, e acoperită. Asta e o chestie incredibilă. Există de vreo 5 ani, legea s-a schimbat în România, s-a dus după legile europene și e acoperită lipsa de folosință, ceea ce înseamnă că pe RCA-ul vinovatului, dacă te-a lovit cineva, tu ai dreptul la o mașină la schimb dintr-o clasă similară. Da? Nu cred că știe mult. Foarte mulți, inclusiv flote, nu știu chestia asta. Noi ducem muncă de lămurire, dar nu știu, poate ar trebui mai mult să o ducă și cu ocazia asta. Venit, da, exact. Și cumva iarăși am zis, hai să nu mai încercăm să știe toată lumea, că până la urmă e o chestie pe care ai aflat-o, ai uitat-o, n-ai înțeles. Și pur și simplu să ai o soluție care include și chestia asta. În momentul în care ai sunat, noi ne ocupăm inclusiv de treaba asta. Primești o mașină la schimb, nu doar semnezi undeva atât. Și mai departe, relația cu asiguratorul, să ne luăm banii, să le explicăm alora ce, cum, de ce am dat, aia e treaba noastră.
clienții doar beneficiază și chiar e mai ușor decât la rent-a-car, că nu mai blochezi chestii pe card, nu, pur și simplu trebuie să identificăm persoana, să fim siguri că e asigurată și că există un asigurator acolo și mai departe ne descurcăm noi. Dar dacă în România lucrați cu flota voastră, că aveți o flotă care acoperă toată țara, de exemplu, atunci când se întâmplă o nenorocire dintre asta afară și are nevoie omul de mașină de schimb, voi lucrați bănuiesc tot așa, cu partenerii voștri de afară. Sigur și nici în România nu lucrăm doar cu flota noastră, că e cei mai aproape, să spunem, și îndeplinește niște criterii. Și cum spuneam, deci e un pachet un pic mai larg, adică ai tractare dacă, Doamne ferește, ai nevoie de asta, dar ai mobilizări de tot felul. Poți să ai și din vina ta, nu știu, ai pus carburantul greșit, se mai întâmplă, da? Și eu am pățit. Toți am pățit-o poate la un moment dat. Și decât să găsești o soluție. La electrice e mai greu asta, să știi. Da, și acolo. La electrică suntem ok. Da, acolo avem servicii. Apropo că dăm, știi foarte bine, facem finanțări și pe electrice și în creștere. Și le spunem oamenilor, băi, dacă aveți nevoie la un moment dat, deci pe lângă că aveți toate serviciile astea de rămâi fără, Doamne ferește, mare anxietate că nu mai merge, se întâmplă foarte rar, dar ai mașini, poate, nu știu, vrei să te duci undeva mai departe, poți să iei o mașină chiar cu motor convențional, așa, pentru o perioadă din an. Să fii tu, să ai peace of mind. Da, confirm asta, la leasing operațional. Dacă ți iei leasing operațional prin autonom, avem la Autocritică, știți bine, show, apropo de show, da, momentul de fericitul, are o Tesla de la autonom și a lovit-o. A lovit-o. Apropo de cazuri. S-a lovit în față puțin, s-a îndoit. Și a stat mașina 5 zile în service și în alea 5 zile a avut mașină de schimb. Premium. Pentru că e normal. Deci, da, iată, se întâmplă. Mașina de schimb, să știi că e un mare avantaj și cred că e un cârlic prin care se pot agăța mulți clienți foarte interesați de subiectul ăsta. Da, mașină de schimb am. Primul pas cu tractarea, ok, ai rezolvat problema, ai luat-o de pe marginea drumului, dar eu mai departe mă deplasam către o locație și atunci rezolvă pe cont propriu. Prieteni, străini, găsesc o soluție punctuală și costisitoare de multe ori, dar rezolvă partea de tractare de asistență rutieră. Dar mai departe să-ți continui călătoria e cam greu. Și atunci aici le ai pe toate la pachet. Așa, costuri. Tot vorbim de costuri. Bă, că e puțin, că e pachet. Depinde pe dar cine nu am întrebi. zis o cifră, n-am zis aici, e tabu, nu e tabu, nu putem vorbi despre ele. Cam cât costă un abonament anual și cât costă un abonament de vacanță? Da, exact. www.969.5.ro și autonom asistență rutieră.ro. Prețurile sunt simple. Avem pachetul de vacanță 9695, 109 lei, TVA inclus, 15 zile, acoperire europeană. Te duci liniștit. Și cu limite generoase nu se întâmplă, foarte rar se întâmplă să avem alte costuri adiționale în spatele unei intervenții. Pentru că îți acoperă tractarea până la cel mai apropiat service. Vedem dacă se remediază problema, urmărim inclusiv partea de reparație în service împreună cu partenerul nostru, dacă vorbim de cazuri internaționale. Dacă nu se remediază în termen de 24 de ore, ți se oferă mașina la schimb sau ai posibilitatea să alegi cazare. Dacă reparația durează mai mult de 7 zile, ai posibilitatea să apelezi la serviciul de repatriere, atât pentru pasageri, cât și pentru mașină. În 109 lei? În 109 lei. Asta e un pachet, dar sunt tot felul de pachete. Sunt pachete anuale, sunt pachete care acoperă doar asistența rutieră și mașina asta când nu e vina ta, dar sunt pachete care au incluse zile pentru când ai tu nevoie, chiar dacă e vina ta. Sunt tot felul de lucruri care se pot pune acolo. Poți să ai o mașină într-o clasă ok, să zicem, o clasă medie, sau poți să ai într-o clasă similară. Asta înseamnă că dacă tu mergi cu un S-class, o să primești, poate nu un S-class, dar ceva pe acolo. Da, și toate astea, la un moment dat, par prea ieftine, dar, repet, este conceptul că plătesc toți ceilalți care nu o să aibă nevoie pentru tine ca atunci când ai nevoie. Și același preț, indiferent de clasa mașinii, apropo de clasa mașinii? Dacă vorbim de pachet de vacanță, da. Da. Apoi, sigur, sunt pachete corporate, sunt promoții. Da, de exemplu, în fiecare an la Black Friday se vând câteva mii de pachete pe care le vindem și la un preț senzațional, că e Black Friday, și foarte mulți ne spun, nu cred că e adevărat, adică cum să cumperi la 30 de lei un pachet anual de ceva, dar sigur, nu are toată acoperirea la 30 de lei, dar de acolo le mai facem, când le activăm, ne spunem, nu vreți și aia, nu vreți și aia, e un cârlig. Unii nu vor și sunt happy cu ăla și e ok și ăla, alții zic, da, parcă e interesantă și chestia aia, mai pun 100 de lei. Și dacă vreau să extind pachetul ăsta de vacanță pe un abonament anual, costurile sunt în ce zonă? 350 de lei și acoperă și România și Europa, 250 de lei doar România. Deci, practic, cu 70 de euro pe an am
toată povestea asta 365 de zile. Da. Ok? Dar costuri absolut decente, minunate. Un preț mediu pe tractare ai șanse să te ducă semnificativ mai mult decât prețul anual. Păi nu, dar ce mi-a spus, apropo de tractare, tu mi-ai spus de stai, mai am vorbit despre hotel, repatriere, nu mai discutăm de astea. Plus că și tractarea aia, apropo de... Știu că suntem cu toții foarte ocupați și nu mai citim condițiile și dăm acolo și semnăm. Nu cred că a citit cineva vrea. Dar măcar pe o chestie asta care minciună. poate să aibă impact. Sau când vezi o chestie și costă simplu sau dublu, să te întrebi de ce costă asta dublu, de ce asta care costă dublu s-ar mai vinde și o cumpără cineva. Și o să vezi că sunt niște mici detalii. De exemplu, la tractare. E o mare diferență între dacă scrie acolo ți-o aduc până la, în termen de, poate să fie și multe ore, da, ți-o aduc până la cel mai apropiat service. Sau ți-o aduc la tine acasă. E o mare diferență. Da. Că dacă chiar și în România, tu ești, să zicem că stai în București și te-ai dus și tu până în Maramureș, că ai vrut să vezi Maramureșul și pățești ceva pe acolo și o să-ți ducă ea mașina la Baia Mare, că acolo e cel mai aproape, sau mai știu eu unde, la Borșa. Da. Și de acolo descurcă-te, că noi ți-am făcut conform pachetului. Vrei să te duc la București? Păi hai să calculăm cât înseamnă chestia asta. Noi nu mergem, mi se pare că este a step too far, adică că experiența va fi prea neplăcută dacă facem chestia asta, așa că facem cu repatriere. La fel și din Europa. Costă foarte mult să faci o mașină, dar sunt tot fel de soluții. Acum avem avioane low cost, tot fel de lucruri și le aducem. De multe ori platforma aia, apropo de ce spunea și Dan, care vine să ia mașina, îți aduce mașina la schimb pe ea. Adică nu trebuie să mai cauți, da, ți-o aduce, e semnat și îți vezi de treabă. De fapt, asta e toată ideea. Este să fie, cum spuneai și tu, de tururile voastre cu mașinile, că partea cea mai remarcabilă e că nu avem nimic de raportat. Adică că e normal, e simplu. Exact. Dar asta vrei, până la urmă, nu? Că drame găsim destule. Eu, repet, am trecut prin treaba asta și țin minte foarte bine și colegii din tur pot să confirme treaba asta. O pană undeva în pasul Pride, pe lângă Gheorgheni, nu ai semnal acolo, în vârful muntelui. Și era duminică la ora 4-5, domnul Dobrescu, care ne filmează aici, dă din cap că a fost acolo, n-aveam semnal, n-aveam nimic, am făcut o pană iremediabilă, evident, și nu am avut pe cine să sunăm pentru că, ghiși ce, noi eram asigurați, n-aveam asistență rutieră. Ăla a fost momentul în care a spus de acum înainte, fiecare eveniment al nostru va avea. Am rezolvat problema, dar au fost niște eforturi destul de apăsate timp de câteva ore. Până toată lumea se agită. Toată noaptea, exact. Toată lumea se agită, știm foarte bine. De atunci încolo am avut și ulterior, când am avut pană, totul s-a rezolvat, așa cum am spus voi, cu un simplu telefon la un call center cu o doamnă care a răspuns foarte calm, amabil și am rezolvat cazul. Așa că da, cred că asta este miza, de fapt. Faptul că atunci când te lovește, se întâmplă totul foarte repede și foarte elegant. Trebuie să vă zic ceva apropo de call center, ceva simpatic. Normal că în demersul de digitalizare și eficientizare ne vedem și noi cu tot felul de oameni și de soluții și ne povestesc acum ce poate să facă AI-ul, inclusiv voce, tot felul de lucruri și, dom'le, scapi de oameni și faci. Că și așa externalizați call center-ul ăsta, ce mai contează? Uite, faci one step further și zic, unul la mână, orice am face, zic, vreau să fie posibilitatea în care într-un buton să vorbești cu un om. Zic, peste asta nu trec. Da, vezi că rămâne pe cameră, da. Dane. Așa, că alte companii mari în România au făcut invers. Așa. Doi, când vorbești cu omul ăla, apropo de cum e la noi call center-le, nu sunt externalizate. E un om care lucrează noi de ceva timp, apropo de privesc o dată bine, de două ori bine, înseamnă că o fi ceva recurent. Sunt oameni care, evident că sunt mai scumpi decât un call center care se lucrează cu, știți cum se lucrează la normă, dar nu se compară impactul. Și chiar și eficiența până la urmă, pentru că omul ăla nu doar că răspunde și vorbește frumos și are nervii de oțel, că trebuie să ai nervi de oțel la call center, că lucrezi cu clienții supărați. Da. Dar nu te sună de bine niciodată. Am mers mașina, am ajuns, mulțumesc mult. Eu am pățit asta cu ăștia din Telecom, m-au sunat de la attrition, știi, serviciul ăsta de când nu mai vrei să fii client și reziliezi și te sună. Și e o conversație superbă, adică niște oameni foarte asertivi, foarte asertivi și e o plăcere să vorbești cu ei. Și după aia eu le zic, dar n-ați putea voi vorbi mai devreme, că acum e prea târziu, adică înțeleg că sunteți priceput. Așa aici. Nu, sunt oameni care nu numai că vorbesc bine, dar în timp ce vorbesc cu tine rezolvă problema. Și sunt foarte surprinși de multe ori clienții, pun și când trimiteți? Păi a plecat deja. Noi vorbim de 5 minute, a plecat de 4, adică și despre asta e vorba. Acum, noi putem mult să ne lăudăm serviciile, că nimeni nu vinde marfă proastă. Cred că diferența o face, cum spuneam, produsul e atractiv la cumpărare pentru cei care îl înțeleg și clienții care îl consumă, că efectiv au nevoie de el, atunci chiar devin clienți recurenți, pentru că așa îi ții. Dane, tu ai avut vreodată nevoie de serviciile tale, să zic așa? Da, am beneficiat și eu o singură dată, dar știu, în schimb, o mulțime de alte povești și unele foarte greu de, nu știu, de digerat. De la
Chiar recent povesteam cu cineva un cost de tractare pentru o tractare locală în București. 2000 de lei. Este Și nu numai cost, aberant. adică gândește, ești cu copii undeva în frig, nu mai merge, poate după un accident nici nu mai merge căldura în mașină, că iarăși nu vrem să sperim oameni, dar sunt lucruri care se întâmplă frecvent. Nu mai vorbesc că în România sunt accidente ușoare, dar sunt și accidente grele, foarte multe. Nu e o profesie foarte happy, apropo de ce văd colegii noștri tractatori. Te vezi zilnic tot felul de nenorocire, adică... Da. Bine, de obicei când se întâmplă un accident, trebuie să vină o mașină care știe să te scoată de unde ești. Că Evident, asta nu se apropo, întâmplă totul pe plat. pentru astea orice implică victime, întâi sunați la 112. Dacă nu e de asta, atunci sunați la noi. Din fericire se întâmplă destul de rar să avem accidente din astea grave, urâte. Dar cele mai multe sunt cazuri care imobilizează mașina, o defecțiune mecanică, electrică, alimentare greșită, la fel alte poveste în care a trebuit să apeleze, să dea în telefoane, să găsească pe cineva, să vină într-un final să ridice mașina, fără să știe exact cine se deplasează și cine vine la fața locului. A trebuit să se urce în mașină, mamă cu copil, stai cu soțul în telefon, cu share location, live location, să vezi că ajungi în siguranță la destinație, adică unele chiar ajung să fie scary și atunci e mult mai bine să știi că apelezi o linie telefonică, vin niște profesioniști, totul este controlat, totul este măsurat și mai mult decât tot ce și gratuit pentru tine ca și utilizator. Bănuiesc că intervenția asta e pe niveluri, adică oamenii care vin, dacă poți să-ți repare mașina pe loc, încearcă asta. Da, chiar și înainte. Știți că acum la mașini și mai ales la astea moderne se rezolvă multe chestii over the air. Exact. Noi avem și noi o variantă mai arhaică, dar în care încă funcționează over the air. La telefon. Deci, spui, omul, ați încercat, că uneori sunt niște pur și simplu, nu știi cum să faci. Adică, bine, unele îți dea dreptul amuzante. Și-a băgat în priză la loc. Utilizatorii au tendința să exagereze cumva defectul. Oricât de experimentat ai fi ca șofer, că vorbim de sute de mii, milioane de kilometri, ok, s-a întâmplat o dată de 2 ori din fiecare. Noi avem mii de cazuri pe care le rezolvăm lunar. Atunci experiența noastră e cumva acumulată. Clar, știm cum să procedăm. Pentru noi nu e ceva rar, se întâmplă să avem vreun caz care nu s-a mai întâmplat. N-ai cum. Sunt situații, o fază chiar comică, am tractat o mașină cu un zgomot puternic metalic la roată, s-a întâmplat să aibă piatră la disc prinsă. Ok, am învățat-o, știm. De acum încolo, dacă ne mai sună cineva și vedem că bate să fie similară, ok, du-te la cea mai apropiată vulcanizare, vezi de rotajul de rezolvă. Și atunci liniștești clientul utilizator la telefon. Versus să începi să iei, nu știu, măsuri din astea drastice, sun toți prietenii la 12 noaptea. Să vină să mă tracteze. Știu pe cineva. Am un băiat. Da. Am un băiat, dar toți avem un băiat undeva, nu? Absolut, clar. Bineînțeles. Da, apropo de chestia asta și de incidență, începusem discuția cu incidență, 1-2%. Există statistici clare pe subiectul ăsta? Adică câte dintre mașinile care circulă pe șosea la drum lung, să zicem, au probleme care au nevoie de... Întreb asta pentru că se întâmplă, prin natura meseriei știu asta, se întâmplă ca cele mai multe, toate probabil, dintre mașinile noi din ultimii 3 ani, să nu aibă, de exemplu, roată de rezervă. Da, roata de rezervă este pe cale de dispariție, știm foarte bine. Când se întâmplă ca flancul anvelopei să crape, la revedere. Nu ai ce să faci, trebuie să chemi asistența. Deci probabil că ăsta e în avantajul vostru și în dezavantajul, nu știu, vulcanizărilor, că nu mai poți să ajungi la ele. O înțelegere secretă cu producătorii asta să scoată. Zic, da. Nu s-au gândit ei neapărat la incidența din România, dar e clar că e mai mare la noi. Statistici oficiale per se nu sunt. Adică sunt diverse lucruri pe care poți să le pui cap la cap, de la incidența, de la asigurări, de la ce știm noi statistici, de la tractare și mai departe, și le pui și construiești ceva. Și evident că trebuie să-l construim, că noi vindem un subscription, adică dacă nu înțelegi până la urmă care e consumul, dar la un moment dat mai și testezi și înveți făcând, adică nu poți să știi cu... Noi estimăm că e pe undeva pe acolo rata de accidente cu imobilizare și asta înseamnă că poți să faci multe, să construiești multe prin mutualizarea asta. Eu aș fi curios, de exemplu, de o statistică, cred că voi puteți să o faceți la un moment dat, de pene pe anumite sectoare de șosea. Că am impresia că și asta are legătură foarte mult cu modul în care e făcută șoseaua, cu calitatea și așa mai departe.
și s-ar putea să găsim incidențe dubioase în anumite zone. Asta, din nou, o spun în experiență, că ori am eu ghinion cu pana de cauciuc, ori se întâmplă ceva în anumite zone ale țării. Probabil varianta 2. Sau parbriz, sau multe La parbriz voi n-aveți ce să faceți. Dar și acolo se poate schimba. Dacă vine marele bolovan, eventual, da, acolo. Nu, dar și la parbriz sunt lucruri. Multă lume nu știe că, de fapt, foarte multe din pietricelele ale care s-ar și încep să facă se pot stopa. Și că salvezi un parbriz dacă faci chestia aia și nu costă mult să repari, practic. Da? Și nu trebuie să fie neapărat în câmpul vizual chestia asta. Se poate repara și salvezi o chestie. De multe ori, las că plătește cascul. Da, cascul ăla, tot tu îl plătești. Adică o să ai o rată a daunei. Dar credeți că șoferii care se pregătesc mai temeinic de drumul lung sunt mai asigurați împotriva problemelor sau nu? Sau e o chestiune de ghinion, pur și simplu? Eu zic că ajută. Dacă vorbim de 1-2% rată incidenței în caz de accident, pe defecțiuni mecanice, raportat la vârsta medie pe parcul din România, e ceva mai mare. Și atunci ajută să-ți pregătești un pic mașina, inclusiv când rulezi pe drumurile naționale și cu atât mai mult poate când pleci în vacanță. Ok, ai serviciu de asistență rutieră subscris. Venim, te ajutăm, nicio problemă. Dar scopul e să-ți diminuezi sau să elimini complet orice fel de disconfort. Vorbeam de asigurări. Cumperi serviciu, dar de preferat ar fi să nu ajungi să-l accesezi. Și da, ajută de la verificat lichide, la verificat frâne, anvelope. Lopată în portbagaj. Am pățit. Că vorbești doar de iarnă. Da. Nu vorbim de alte profesii. Da? Exact. Lucrurile destul de interesante, pentru că nu știu exact câte dintre mașinile cu vechime de peste 10 ani din România au ITP-ul luat pe bune, să zicem, dar asta deja e o problemă națională, așa că măcar, știi cum e, ok, nu ți-e ITP-ul cum trebuie, dar măcar să ai tu în mintea ta chestia asta. Băi, eu merg cu mașina cu familia, trebuie să fiu cât de cât safe. Și atunci asta măcar te asigură pe tine în caz de necesitate absolută. Lasă că nu-ți pasă de ceilalți, dar măcar de tine să-ți pese, știi, la o adică. E ca masca, dacă vrei, că n-am avut treaba cu virusul. Bă, trebuie să te asiguri tu, dar trebuie să-i asiguri și pe ceilalți într-o fel din jurul tău. Bun, spuneți-mi, atunci când îți faci abonament pe un an, hai să spunem de abonamentul pe un an, care sunt principale avantaje, 5 avantaje pe care le ai? Sau ce îți oferă, de fapt, acest abonament? 5 lucruri importante pe care ți le oferă. 1. Am înțeles, peace of mind, pentru că în cazul în care se întâmplă ceva, ești acoperit, suni la un număr, te rezolvă. Am mai înțeles tractare în caz de nevoie, am mai înțeles hotel în caz de nevoie. Mie îmi sună foarte bine treaba asta. Bănuiesc că e cu stele, cu așa mai departe. Da, nu? Stele Michelin. Nu? Cu stele, stai la stele. Mănânci frumos, e bine. Nu, sunt hoteluri decente. Nu. Hoteluri decente, ai și transport asigurat în cazul în care e nevoie. Mai avem? Ai predictibilitatea pe costuri. Știi că nu te va surprinde nimic. Dacă chemi un serviciu de asistență rutieră spontan, așa când ți s-a întâmplat, nu știi peste cine dai odată și șansele sunt foarte mari ca cineva să profite de contextul respectiv și să plătești mai mult decât face. Aici ai eliminat complet riscul ăsta. Știi că vine un profesionist să te ajute și ai o parte de o soluție completă. Ai scăpat, ai partea asta de peace of mind, cum spuneai și tu, și știi că ești liniștit, indiferent ce se întâmplă, vei ajunge la destinație. Nu te mai bazezi pe prieteni. Avem prieteni, dar e mai bine să-i lași la șufă. Da, să-i lași să-și vadă de programul lor decât să începi să dai telefoane stânga-dreapta și să apelezi la cineva. Cu siguranță se va găsi cineva să te ajute, dar nu înseamnă neapărat că vine cu cea mai bună soluție. Ai continuitatea călătoriei, adică știi sigur că ajungi la destinație în siguranță. Mai e ceva, eu am fost surprins când am achiziționat noi prima firmă de asistență rutieră, le explicam de costuri, că pentru noi, un cumpărător profesionist cu o flotă, da, nu prea avea sens să iei abonamentele. Părea mult mai scump decât să plătești pe operațiune. Și zic, de ce ar cumpăra cineva așa, cum vindeți voi? Și ei au zâmbit, au zis, păi e exact pe dos față de abonamentele medicale. Zic, aoleu, cum adică? Păi abonamentele medicale, ok, sunt bune, le plătești, ai ceva inclus, dar nu ai chiar prioritate. Dacă vrei a doua zi, suni și tu.
Așa să e. plătești în Așa plus. e, ai să dreptate, da. Și aici e exact pe dos. Dacă ai abonament, ai prioritate. Până la urmă ai un contract semnat. Trebuie să vii cu termenii contractului, cu atât mai mult la o flotă, dar chiar și la oricine a semnat un contract. Pe când dacă tu suni la un număr, și apropo, am pățit-o cu toții, poate, ăla zice, da, stai un pic, are prioritate abonamentul, am, nu am, mă dau de 3 ori peste cap sau nu. Deci plătești și pentru asta. Și, din nou, diferențele sunt foarte mici. Adică, practic, sumarizând e foarte simplu. Ai o chestie, ești acoperit, nu te costă mult, ai și uitat de ea. Și e bine să uiți de ea. Și îți amintești când ai nevoie, dacă ai nevoie, și îți rezolvă problema într-un mod eficient. Noi o să ne asigurăm cu 9695 că de aici am și pornit discuția, de aia v-am și invitat aici, în turul pe care îl facem în mai în Grecia, apropo de Grecia, în Cars and Roads Greece. E primul nostru tur internațional, așa că am vrut să fiu sigur că totul e ok. Și în cazul în care ni se întâmplă tradiționalele pene, nu știu exact, cred că în Grecia tradiționalele aia cu farfurii de sparte, deci la farfurii sparte se întâmplă și pană. În cazul în care se întâmplă treaba asta, noi o să fim acoperiți de 9695, așa că vă mulțumim de pe acum în caz de orice. Cheers! Vă mulțumesc și pentru prezență în discuția asta. Sper că oamenii s-au lămurit cât de cât în legătură cu ce poate să-ți ofere un astfel de pachet. E serviciu sau e produs? E serviciu, noi ne raportăm la el ca fiind abonament. Abonament de asențătuiere în ideea în care, cum povesteam mai devreme, vrem să devină recurent. Vrem să știi că îl cumperi odată, se reînnoiește automat, poți să-l întrerupi oricând dorești, nu trebuie să ai vreun motiv anume, dar ne raportăm la el ca fiind abonament. Iar dacă vreți să nu plătiți pentru astfel de servicii de asistență rutieră, în leasing operațional bănuiesc că e deja inclus, nu? La voi. Mm-hmm. Cel puțin eu așa știu. Da, asta e evident, e așa de bază. confirmăm. Așa că Orice pachet, ori chiar cel mai mic. Mergând direct pe leasing operațional. E multe altele acolo, nu doar. Exact. Dan și Dan, vă mulțumesc mult pentru timpul pe care mi l-ați acordat. Mersi pentru explicații și ne vedem și cu alte subiecte. Mulțumim și călătorii ușoare fără griji. Mulțumesc, Doamne, ce bine. Mersi mult.